Bun găsit, dragii mei! Astăzi vom pregăti o rețetă ușoară de colocei împletiți de post, foarte pufoși în interior, iar la exterior puțin crocanți. Pentru această rețetă avem nevoie de următoarele ingrediente: 1 kg de făină cu 10% proteină, 550 de ml de apă călduță, o linguriță de zahăr, 20 de grame de sare, 25 de grame de drojdie proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată și 100 de ml de ulei vegetal. În plus, mai avem nevoie pentru a unge colăceii de 2 lingurițe de miere plus 50 de ml de apă. Pentru început vom cerne făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține niște colăcei mult mai pufoși. Următorul pas este să pregătim maiaua. Punem într-un bol 25 de grame de drojdie proaspătă sau 8 grame de drojdie uscată. Adăugăm o linguriță de zahăr, care are rolul să ajute la activarea drojdiei, 2 linguri de apă călduță și o lingură 2 de făină și omogenizăm. Apa nu trebuie să fie fierbinte, trebuie să fie doar puțin călduță, pentru că va omorî drojdia și nu va mai crește aluatul. După ce omogenizăm, lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. Facem o gropiță în grămăjoara de făină și adăugăm maiaua. Adăugăm și apa călduță. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Amestecăm ușor cu lingura, apoi cu mâna, până la incorporarea tuturor ingredientelor. Întotdeauna cantitatea de făină diferă în funcție de cât este de uscată sau de marca pe care o folosim. Dacă amestecul este prea vârtos, mai adăugăm puțină apă călduță, iar dacă amestecul este prea apos, mai adăugăm puțină făină. După ce am amestecat toate ingredientele și am obținut un aluat lipicios, îl vom transfera pe masa de lucru unsă cu puțin ulei pentru a-l frământa mai bine. După 5 minute de frământare, adăugăm uleiul puțin câte puțin și continuăm să frământăm până când vom obține un aluat neted și nelipicios, aproximativ 15 minute. Dacă frământați cu un robot de bucătărie, 10 minute de frământare sunt suficiente. După ce am incorporat tot uleiul și am obținut un aluat neted și nelipicios, îl vom transfera într-un bol uns cu puțin ulei. Acoperim cu folie alimentară și lăsăm aluatul la dospit până își va dubla volumul, aproximativ o oră. Timpul de dospire diferă întotdeauna în funcție de temperatura pe care o avem în camera de lucru. După ce și-a dublat volumul, răsturnăm aluatul pe masa de lucru, unsă cu puțin ulei. Frământăm puțin pentru a elimina bulele de aer formate la dospire. Cântărim aluatul și îl împărțim în 12 părți egale. Gramajul din imagini este doar orientativ. La dumneavoastră cu siguranță va fi altul, în funcție de câtă făină a intrat la aluat. Din aceste bucăți de aluat voi forma 12 colaci
de câte 135 de grame fiecare. După ce am împărțit aluatul, formăm mingiuțe și le așezăm pe masa de lucru pudrată cu puțină făină. Acoperim cu folie alimentară și le lăsăm să se odihnească aproximativ 10 minute. După 10 minute, aluatul s-a relaxat și putem să-l modelăm mult mai ușor. Din fiecare mingiuță vom întinde șnururi de câte 75 de cm lungime. Pentru început, le vom întinde 10-15 cm. Nu le vom forța pentru că se vor rupe. Le dăm deoparte pentru a se relaxa, apoi vom continua cu primul șnur, îl vom întinde 75 de centimetri. După ce le-am întins suficient, formăm un fel de fundițe pe care le vom răsuci de 2 ori și le prindem la capete. Cu cele 2 șnururi rămase, înconjurăm împletitura și o prindem în spate strâns ca să nu se desfacă la cuptor. Așezăm colăceii pe o tavă tapetată cu hârtie de copt și acoperim cu folia alimentară pentru a nu se usca. Vom continua cu ceilalți colăcei și îi vom forma în același mod. După ce am format prima tavă de colăcei, îi vom acoperi cu folie alimentară și îi lăsăm la dospit pentru aproximativ 20 de minute. Între timp vom face un sirop din miere și apă, iar când colăceii au dospit suficient, îi vom unge cu acest sirop. Pe canalul meu găsiți o altă rețetă de post cu un colac împletit în 4 pe care l-am uns cu un sirop din turmeric. La finalul filmului o să vă las și această rețetă. După ce am uns colăceii cu sirop, îi vom coace la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius pentru aproximativ 25 de minute sau până când s-au rumenit frumos. Când s-au rumenit frumos, îi scoatem de la cuptor și îi ungem imediat cu siropul pregătit. Acoperim cu un șervet curat și lăsăm colăceii la odihnă pentru aproximativ 10 minute. Procedăm în același mod și cu ceilalți colăcei. Așezăm colăceii pe un grătar și îi lăsăm să se răcească complet. Dragii mei, aceasta a fost rețeta de astăzi, sper să vă fie de folos. Pe canalul meu de YouTube găsiți multe tipuri de colaci, chifle japoneze, colăcei și multe tipuri de împletituri. O să vă las linkurile cu aceste rețete jos sub acest filmuleț. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine, vă doresc multă sănătate și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!